Bine ați venit la Budapesta! Hai să vă arăt apartamentul în care suntem cazați pentru că e ceva wow! Wow, wow! Deci, e superb! N-am cuvinte! Aici e hall-ul. Avem așa un cuier. Stați puțin. Unde mi-am pus eu poșeta. Ne-a lăsat domnul și o umbrelă. Aici e baia. Cu mașină de spălat. Oglindă. Absolut tot ce e necesar. Cu cadă. Și aici, după colț, e toaleta. Și asta sunt eu. Ciao! Apoi, aici este un dressing. Hai că vă arăt acum. Dacă mă... Așa. Aici e o masă de călcat. Și aici niște rafturi. Ce wow e aici, e living-ul, deci de la tapet la lustre, totul e superb. Superb e. Arată atât de fain. Doamne, cum arată și fotoliul ăsta. Aici avem o mini bucătărie. Iar dotată cu de toate. Hotă. Fai, avem pune și aparate de cafea. Și ne-a lăsat domnul și capsule. Super drăguț. Super, super drăguț. Și patul arată genial. Fai, ce drăguță e măsuța asta. Tip noptieră. Am vrut și noi să ne luăm așa acasă. Super fain. Și televizor. Și aici cred că avem balcon. Wow, aici avem un lampadar din ăla. Și aici cred că vine balconul. Dați să vedem. Da, aici e balconul. Wow, super, super drăguț. Aici o să vedem dimineața exact cum arată. Super fain. Așa, apartament. Și nici n-am dat mult. 380 pe 2 nopți. Dar merită toți banii. E absolut superb. Între timp, m-am prins și am aprins becul mai bine. Aici este un dispozitiv din ăsta cu LED. Și acum, dacă apăs pe el, se face lumină. Da, am văzut că avem terasă. Am văzut, dar o să arătăm mâine. Acum nu se vede prea bine. Am filmat. Avem tot ce vrem. Ce faine sunt lustrele astea. Eu sunt fascinată de camera asta. Deci aflam că să ne mutăm și noi aici. Că îi place și lui tot. Și lustra astea, ce faine. Știu că v-am mai arătat toată, dar acum parcă e mai mare lumină și arată mai fain. Tu ce ai găsit acolo? Nu, televizorul. Ah, televizorul, da, mare televizorul, da. Așa stă un boss. Like a boss. Oh, e din ăla rotativ, ce mișto. Uite ce chestie faină. Place și mie asta. Așa un dispozitiv. Da, să știi, și mi-au și o plantă din aia de la Ikea. Dar și dispozitivul ăla, cred că e tot de la Ikea. Ai putea să vorbești cu el să dea de aici. Sigur, Flaviu, sigur, sigur. Dar și bucătăria e mișto. Ceas fain, așa, mai minimalist. Păi n-ai pe tapetul ăsta. Mișto tapetul ăsta. Mă, ce fain e. Uite, cu ceva papagal. Super fain. Wow, uite și leopardul ăsta. Wow, ce tare e tapetul. Și pe loc și o colență. Super mișto. Și oglinda asta, ce fain. Te-ai făcut puțin freza? Te pui să faci o omletă ceva? Nu, fac omletă aici. Aici nu-ți vine nici omletă să faci. Aici mănânci sănătos. Comanzi. Aici, da, exact, aici doar comanzi în blocul ăsta. Bine, voi n-ați văzut cum e intrarea în blocul ăsta. Doamne ferește! Trebuie să vă arătăm și intrarea. Dați că Flaviu s-a gândit să închidă alea acolo, pentru că îl deranjau vizual. Sunt de la soft close. Mișto, mișto. Ce tare. Să vedem ce este. Da, da. Ce avem aici? Fain, fain. Avem ceai, avem miere, avem cafea. Avem și capsule de cafea în partea aia de la Krups. Cred că nu? Că de la Krups e aparatul. Da, avem așa.
Aici avem de la Starbucks, avem latte macchiato și coconut. Da, Ție și nu eu am te-ți băut de place asta. coconutul? Nu. Dar latte macchiato asta am sură de idee. Da, Super drăguț chiar tare. că ne-au lăsat. Se vede că ai ales tu cazarea. Așa-i? Cine alege cele mai faine cazări? Și aici cafea naturală. Cine vrea cafea naturală, Ah, super. poate eu. Poate tu? Ah, Flavius, mai arată-ne și ăla de la intrare de aici. Asta e de la Interfon. Da, de la interfon. Mișto chestia Pe- asta. Aici să suni pe paznic. Oh, paznicul Locul. clădirii, că, doamne, ce bloc stăm. Doamne, ferește. Ușa e faină. Faină, da. Dar uite ce fain e candelabru ăla, mi-mi place maxim. Foarte Super fain, super, super. fain. Și că asta se mișcă de aici. Ia, așa te puțin să ne spui dacă sunt confortabile fotolile astea. Dar să nu strica decorul, te rog. Ia, așa te puțin și zine, sunt confortabile fotolile astea. Fotolii mână cu patul. Tu și mi să strici patul. Și astăzi. Da? Faine. Cine a lăsat acolo? Da, super drăguț. Ca să vă spun unde stăm, Grand Suites, Luxury Apartments, Budapest. Păi na, sunt luxury, ce ne mai mirăm? Dacă vreți să vă cazați în Budapesta, 2 nopți, merită. Nu știm exact unde ne aflăm, dar am văzut că nu stăm departe de centru. Deci sper să fie ok. Da. Chiar e... Wow. Chiar am ales o cazare bună, spune. De data asta, da. Bine, probabil. Mai, Stați că mai are ceva de zis, Flavius. noi am mai fost la Budapesta, cred că de vreo 2 ori, nu? Da. Tot iarnă, de fiecare Tot în dată. perioada asta, noiembrie, decembrie. Dar asta e cea mai faină cazare pe care am avut-o aici. Da. Chiar cea Anul mai mișto. am ales eu cazarea. Am dormit noaptea la 15 grade. A fost fain așa, da. Da. Am ales... a fost frumos, a fost aproape de centru, dar foarte, foarte frig a fost. Păi aia zic, am dormit la 15 grade. Da. O, și drăperiile îmi plac. Ne putem face și noi așa. Ne mai facem acum, ne mulțumim cum avem. Bine, sper că vă place unde ne-am cazat. O să ne bucurăm și noi de apartament și nu știu dacă ne mai vedem în seara asta. Dacă nu, la voi, o să ne vedem imediat. Știu că v-am zis noapte bună și că ne auzim mâine probabil, dar am vrut să vă mai arăt ceva. Am apăsat butonul magic și se întâmplă asta aici la bucătărie. Câte inspirație mi-au dat oamenii ăștia. Păcat că mi-am făcut deja apartamentul. Mi-au dat niște idei. Am dat ce frumos e și tapetul ăsta alt. E super frumos. Bine, gata, acum chiar că vă las. Chiar că vă las. Flavius s-a dus să cumpere niște apă din împrejurim pentru că murim de sete. Bine, dar să știți că domnul ne-a lăsat 2 sticle mici de apă în frigider și ne-a lăsat și lapte pentru cafea și ne-a mai lăsat niște lămâie. Bună dimineața, Budapesta! Cam așa ne-am trezit noi astăzi, într-o atmosferă de poveste. Ne îmbrăcăm și ieșim și noi afară. Plecăm afară? Da, haideți cu noi. Gata, am mâncat ușa. După cum vedeți, noi aici suntem ca la hotel. Mergem acum și luăm liftul. Să chemăm liftul. Mergem la zăpadă și să cutreierăm străzile Budapestei puțin.
Smith! Noi suntem cei doi oameni de zăpadă. Suntem foarte echipați pentru că e foarte frig afară și n-am vrut să ne plimbăm mult. A și nins acum, o să vedeți. Păi am filmat dimineața, acolo cu mingea așa, făceam, se vedea frumos. Când ai apăsat. Sorry. În lift. Stăteam și vorbeam în lift, dar liftul nu coboră acum. E ok. Uite, așa aici în lift scrie că stăm la Grand Corvin by Cordia. Așa arată hall-ul. Și acum o să ieșim afară. Și cam așa e afară. Cam așa e de zăpadă afară. Oh, ce frumos e. Am mai luat umbrela? Ai uitat-o? Am uitat-o. O iau? Da, vrei să mergi tăuca? Te rog. Dați că Flavi se întoarce după umbrelă. Pentru că o să mă aude destul de tare și vrem să ne plimbăm mult. Și n-aș vrea să răcesc. Wow, ce frumos e! Nu știu dacă am pus anul ăsta mâna pe zăpadă. E super frumos. Și aceasta este zona rezidențială unde am fost noi cazați. Așa arată și blocul. Acum o să mă depostez puțin aici. Pentru că mă cam udă zăpada asta. O să aștept pe Flavius și mergem la plimbare. Ne-am oprit puțin în drum să admirăm superbitatea asta de desen aici pe bloc. Cât de cute sunt! Super drăguț! Știu că ultima dată când am vorbit era dimineață, între timp s-a făcut seară. Între timp toarnă afară de lumea. Ideea e că noi am fost și am mâncat, am mai stat pe la câte o cafea, că n-am avut ce să facem. Deci plouă în continuu. O să vedeți ce am mâncat, ce am băut în vlogul următor. Acum o să încercăm să ajungem împreună cumva la Târgul de Crăciun pe ploaia asta. Pentru că știți cum e, când ești într-un city break, poate să plouă, să toarne. Nu stai în casă, adică cum să stai în casă? Ar fi și culmea să stăm în casă. Așa că ne-am mai cumpărat o umbrelă, una am avut-o de la cazare și ne plimbăm așa prin ploaie. Ne-am oprit puțin aici în zona la metrou și bineînțeles că Flavius a trecut pe lângă patiseria asta și miroseau toate atât de bine și a zis așa ceva totuși. Arată bine. Ce e? Cu ciocolată. Cu ciocolată? Arată bine. Și aici miroase a curto școlac. Acolo unde e coada, asta mirosea a spărțișoară, mă. Vai, deși plouă în continuare. Eu? Mulțumesc! Bun, bun! E proaspăt! Da! Meritați multe unde suntem varză. Varză suntem. Nu se oprește niciun pic ploaia. De-aia Flavius acum mănâncă puțin dulce ca să îi dă un vibe mai bun de plimbat prin ploaie. Gata, lăsăm să mănânce. Am ajuns la Târgul de Crăciun. Încă plouă. Și cu toate astea e foarte multă lume, chiar dacă plouă. Așa că ce să facem? Ne plimbăm și noi așa prin ploaie pe aici. Welcome to the Budapest Christmas Fair. Aici este renumita Fashion Street din Budapesta, cu magazinele alea de lux. Aici avem macaroni. Wow, câte macaroni! Wow, ce bine arată! Și dulciuri multe! Deci e foarte multă lume, tot să plimbă prin ploaie. Bine, ceea ce facem și noi, nu știu de ce mă mir. Aici tot timpul e frumos pe strada asta.
Bine, mai frumos când nu plouă, dar na, mă rog. Acum o să vedem puțin să vedem roata. Și apoi să ne întoarcem probabil pe aici. Am ajuns la roată, mă scuzați, se vedea și umbrela mea. Cu toate că afară plouă, văd că oamenii nu trebuie să dau oricum o roată. Bine, sunt acoperite oricum chestiile alea. E foarte drăguț aici. În alți ani era foarte multă lume aici. Acum sunt ceva oameni, dar nu atât de mulți la coadă. Am ajuns în centru. Oh, ce drăguț e omul ăla. Aici e catedrala. În fața e târgul de Crăciun. Pe aici poți să bei vin fiert. Am stat și noi anul trecut pe aici la un vin fiert. Acum nici nu-ți vine să stai la cum de și ce tare plouă. Nici de lume ca am trecut, da. Păi de ploaia asta, ce Doamne ferește. Și catedrala nu mai e iluminată. Am trecut, avea ceva desene. Acum văd că nu mai e așa. Bine, pe de altă parte e de înțeles, nu sunt atât de mulți turiști acum. Vrei o poză, dragă? Da, îmi fac o poză aici așa imediat. Asta ne-am venit să filmăm. Da, am venit să vă arătăm și vouă și să vedem și noi că ne părea rău dacă tot am venit până aici. Am zis și pe ploaie și cum o fi tot venim să vedem. Bradul e drăguț, e cu ceva fundițe, văd că e chiar drăguț. Vai, stați că bate și vântul. Hai să mergem. Bat clopotele pentru că e ora fixă. De obicei la ora fixă erau ceva imagini pe catedrală. Acum văd că nici măcar la ora fixă. Oh, aici ce drăguț, ca oceane. Aici plin de fructe dulce. Tot felul de suveniruri găsiți aici. Frumos, Bradu, chiar frumos. Aici cred că era patinoară, dar cine să patineze acum? Cum e să te plimbi prin ploaie pe la Târgul de Crăciun? Chestii. Aici am băut noi cafeaua anul trecut la cafeneaua asta din Budapesta, se numește cafeneaua Gerbaud. Parcă e cea mai veche, dacă se amintesc. Da, cea mai veche. Arată super, super fain. Am stat tot așa la geam, în partea aia de acolo. Și de la intrare are un decor minunat. Uite ce frumos e decorat. Gerbaud cafe. Arată frumos. Show me that you made it on track. Don't need problems, but we will not now. Every time you show me why we were wrong, I'll make you know where I came from. Și acum intrăm pe faimoasa Fashion Street Budapest. Pe ploaie și pe ger.
Și nu-ți place pe ploaie? E așa frumos! Minunat! Și această stradă minunată, Fashion Street Budapest, ne întâmpină cu un Mercedes Maybach E-Class. Așa. Ce mai avem aici? Uite această clădire minunată. I'm singing in the rain, just singing in the rain. What a glorious feeling, I'm happy again. I'm laughing at clouds so dark up above. The sun's in my heart and I'm ready for love. Let the stormy clouds chase everyone from the place. Come on with the rain, I've a smile on my face. I'll walk down the lane with a happy... Hai că am ajuns și la metrou. Am luat metrou până acasă din Costiucheți, acum putem. Da. Și un bilet a fost 6 lei. Până 6 lei. 5 lei 50. Am venit să luăm bilete aici. Să plecăm după acolo, curtă școala. Stai, Flavius, că te ajut eu. De ce nu merge? Mă? Ce nu merge? Ah, uite cum mers. Cum mers? Uite, single ticket. 2. Asta fac eu. Pay. Without. Gata, au venit biletele. Ne validăm biletul aici, înainte să ajungem la metrou. Trebuie validat. Aici așa. Gata? Ne-am validat și acum o să coborâm la metrou pe aici. E destul de multă lume. De fapt, tot timpul la metrou e lume. Și în București, când mergeam, era plin. Aici e un curent, nu vă puteți imagina. L-am simțit și aseară, îl simt și acum. Vă ziceam că mergem în centru să luăm curtoș colac, cel mai bun pe care l-am mâncat noi se află aici în Budapesta și are și un preț foarte bun. Dar o să vă zic mai multe când ajungem acolo.
Am ajuns și la locul cu pricina de unde să cumpărăm curtă școlat. Cel mai bun curtă școlat, 800 de forinți, ceea ce e vreo 10 lei. Unde ați văzut curtă școlat cu 10 lei? În România e 25 de lei. Deci aici e cel mai bun. E aproape de roată, în ca să căutați. Cel mai bun preț. Eu de obicei îmi iau cu scorțișoară, ăla mi se pare cel mai delicios. Mi-am luat toate și cu ciocolată albă, dar nu mi-a plăcut așa de mult. Dar asta cu scorțișoară e absolut delicios. Delicios. Delicioșenii. Nu avea doamna să ne dea o pungă, n-avea, nu? Nu. Să nu le cărăm în mână. Da. Ne-ar fi trebuit o pungă. Cumva să le băgăm, dacă nu, vedem de unde găsim. Ah, cred că are și media, ce drăguț! Că prin ploaia asta, cum naiba să le și cărăm? Deci, aici e the best curtă școlar din Budapesta. Și gata, am luat mașina din parcare și plecăm spre casă. Aici s-a încheiat și vizita noastră la Budapesta, cu o mare dezamăgire că am prins o vreme foarte urâtă, doar ploaie. Din păcate n-am putut să ne bucurăm în adevăratul sens de târgul de Crăciun, dar știți cum e, când ești într-un city break te bucuri oricum ar fi. Ce să vă zic, vă mulțumesc că v-ați uitat și la vlogul de astăzi, să vă uitați în continuare la vlogurile noastre de Crăciun, pentru că fiecare va fi special în felul lui. O să vă rog în continuare să ne dați subscribe, like, pentru că ne ajută, și chiar și un comentariu dacă vă face plăcere, și ne vedem în vlogul următor. Pa! Hei! Hei! Bine ați venit la ediția cu numărul 5 a calendarilor Advent. Yes! Suntem pregătiți să deschidem calendarele? Eu Hai deschid. Deschis tu acum, că ieri l-am deschis. Și numărul 5 l-am găsit atât de repede, era și culmea să nu mă lăsați să-l deschid eu astăzi. Avem la 5, stați că vă spun acum, primul dată vreau să vă spun mesajul de la 5. Make it a December to remember. Deja e un Deja e un decembrie frumos, pentru că a început frumos pentru noi și așa sper să fie și în continuare. Și dacă reușesc să scot din căsuță, avem un wash gel. Așa amintite. Să vedem și cum miroase. Nu miroase la nimic. Nu. Da, deci este un wash gel care nu miroase a nimic. Dar cred că va miroase probabil că mă voi spăla cu el. Ce rapid am fost. Să vedem la vizatine ce se găsește în căsuța cu numărul 5. 5. Suntem încurioși. Da, să deschidă căsuța cu numărul 5. Der Weltrekord in der Kategorie die meisten. Stați că Flav între timp învață germană. Eine Tag liegt bei Nu, că știe, nu are rost, chiar știe. Ce ai? Fußbatter. Ceva unt. Ceva... De corp, nu știu, Probabil. Nu știm, noi nu știm germană. E tot așa micuț. Îmi spui dacă miroase. Spune dacă tu miroase, că al meu... Un pic. A ce? Da? A ceva dulce, parcă. Gingerbread. A, gingerbread, abia el să miroase a gingerbread. Da, miroase drăguț, chiar miroase drăguț. Ce drăguț. Și acum că am terminat cu calendarele de la Balea, să continuăm cu partea delicioasă a calendarelor Advent, cu calendarul de la Kinder. Cu căsuța numărul 5. Eu, dar cred că e rândul meu. Caută Da, așa știu că e rândul meu. Aici este 5-ul. Deja l-ai găsit? Fai, da, am fost atât de rapidă, nici mie nu vine să cred. E că ți-e... Mi-am făcut antrenamentul, vă dați seama, acum am antrenat. Am găsit o inimioară. Știți că am mai găsit în ediția, cred că cu numărul 1, a fost tot o inimioară și azi e tot o inimioară de la mine pentru voi. Și vreau să vă mulțumesc că vă uitați la ediția calendarelor Advente și știu că vă place, că mi-a spus mie o păsărică. Și până la ediția cu numărul 6 a calendarelor Advente, noi v-am spus, ceau! Ciao!